Din Andru pleca. Ei s-a făcut, ia uite mamă. Foarte bun. Uite un porumbel! Mami, uite un porumbel! Dar ce așa de mare de la crupier? Ce e ea mare? Nu pot să cred! Ce mare e! Uite, e în sus, atâta e în jos. Uite. Un vapor, ca să stai echilibrat, da. Poți să faci Cât e pus de Evanghelia, vezi? Alexandru Via. Muciva! Alexandre! Wow! Aici, la fiecare... Aici la cul trai, poți să faci Pues nu cred. Are 50 de ani aici, are. Uite, mai pescăruși, uite pescăruși. Wow! Și de fapt, de ce a rămas? Istoria asta. A fost rămasă intenționat, că aveam asigurare și aerea veche te-a băgat în portă cu ITP să-i facă... Schimbă tabla pe aia, să schimbă toate și... Costa... Wow! Aia ce doar o rost? Atâta e câte vrei, vrei mai multe? Da. Ajunge una și gata. Ia uite că la mama. Dar ce e așa de mare? Uite așa e. Chiar nu pot să cred. Uite, ea și crede.